trimite lui Năstăsie. Totuși au superioritate aici giuleștenii. Reușește Năstăsie să-i trimite lui Dică. Dică o pasă pentru Benzar. Benzar, gol! 1-0, Viitorul Constanța. Romario Benzar reușește să deschidă scorul după o acțiune de atac excelent lucrată de Năstăsie și Nicolae Dică. Cel care se ridică cu greu a fost tamponat în momentul în care a dat pasa Dică. Benzar venit din linia a doua, neatenți mijlocașii centrali ai Rapidului. Iată-l pe Benzar cum pleacă acolo printre Daniel Lung și Stoica, însă nimeni nu a venit cu el. Nici Păun, nici Vali Negru sau Ioniță nu au închis acea zonă. Și este 1-0 pentru Viitorul Constanța din minutul 10. Niciun obiectiv prea greu, niciun adversar prea puternic, niciun obstacol de netrecut. Pentru că tu ești cel mai bun, intră și tu pe digisport.ro și votează-ți favoriții.